chiar acum am avut o idee foarte interesantă și în timp ce deschideam computerul am uitat-o. Deci o să stau și o să mă gândesc, poate mi-aduc aminte. He is one of the youngest database on this list, born around Africa. Let's see. Da, mi-am adus aminte. Deci, sper că cel puțin unii dintre voi să știe cum trăiau triburile din Africa, să spunem, acum 200 de ani, deci înainte de colonizare. Pentru că există foarte, foarte multe triburi africane care mai trăiesc încă cum se trăia acum 200 de ani, aproape la fel. Deci în sălbăticie. Și care e punctul? Punctul este că aceste triburi africane au supraviețuit în sălbăticie mii de ani, fără să fie amenințate vreodată de extinție. Iar acum, în 200 de ani de colonizare europeană, nu știm exact câte dintre aceste triburi au fost, pur și simplu, au dispărut. E o chestie care mie îmi dă de gândit despre cât de eficient este modul de viață modern de care suntem noi atât de dependenți. Pentru că nu triburile africane care mai trăiesc și în ziua de astăzi, cum se trăia pe pământ, pun în pericol existența globului pământesc sau a pământului disc, ci noi, lumea modernă, lumea civilizată. Deci, oare cum ar fi mai bine să fim? Care e opțiunea mai bună? Sălbăticia sau civilizația? Pentru umanitate. Toate aceste, și încă un punct, toate aceste triburi care încă mai există în ziua de astăzi și se poate, din cauza asta, încă studia, sunt absolut nereligioase, nu au religie. În niciun sens. Ei nu cred. Ei știu. Ei, dacă îi mulțumesc unui copac, îi mulțumesc acelui copac pentru că acel copac i-a ajutat în viața lor. Cum poate ajuta un copac un om care se bazează pe fructele pământului? Și dacă mie cineva îmi dă ceva, eu îi mulțumesc acelui cineva pentru darul pe care l-am primit. De la pomul de măr, să spunem. Pentru că ar trebui să învățăm din nou că nimic din ce trăiește nu are voie să fie deținut.
O să mai vorbesc despre asta, despre conceptul de viață, ce înseamnă viață. Dar deocamdată ajunge asta. Number 11.